statornicie. Câte valuri vin și ori trece, pe a vieță cărare, dacă nu ai fi statornic, primul val mi te doboară. Câte vorbe, câte fapte, câte lingușiri în față, câți fățarnici nu-și dau mâna să te îngroape cu viață. Orice ar fi, rămâi statornic, gânditor la ce o să fie, când Iisus, slăvitul mire, sus pe nori are să vie. Când din lumea asta mare, transformați într-o clipire, credincioșii lui statornici o să intri în fericire. Fii statornic în credință, răbdător, fii umil, frate, chiar atunci când frață o prieten peste față te vor bate. O credință încercată, aur scump se dovedește. Și acum, ca întotdeauna, doar credința biruiește. Prin credință trei odată în cuptor de foc intrară și statornici în credință abătuți nu se lăsară. Nu i-a mistuit cuptorul, ori și cât a fost încins, că Iisus, Mântuitorul, era cu ei și au învins. Chiar de ai credință mică, cât muștarul, un greunte, poartă un suflet, fii statornic, poți să muți cu ea și un munte. Că puterea de credință n-are în lumea asemănare și statornic doar acela ce-o primit-o și-o mai are. Fii statornic în nădejde, neclintit, rămâi pe aproape. Chiar de ai prilejul astăzi, lacrimi să le îngropi în pleoape. Se vor șterge toate acestea. E nădejdea. Ea ne spune că o să vină în viața noastră după plâns și zile bune. Și din ar și fost nădejdea, fruntea sus a nimeni ține, câți din noi n-ar avea astăzi inimile în suspine, câte fețe n-ar fi triste, câți căzuți în lupte grele, câte frunți n-ar sta în continuu cu privirile în podele. Fără picul de speranță ce se naște la iuțeală, câți la început de cale n-ar cădea de oboseală. De aceea, fii statornic, ai nădejde întotdeauna. Aleluia! Și când marea e liniștită, și când bântuie furtuna. Îndreptat spre țărmuri sfinte, sufletul mereu să-ți fie. Nu uita, portul vieții nu e aici, în veșnicie. Amin. Fii statornic în iubire și sporește nea într-una. Ești creștin? Iubește, frate, dar iubește totdeauna. Amin. Amin. Și când cei ce te înconjoară îți vor întoarce iubirea și când mulți cuprinși de ură ti săgeată cu privirea. Și când prietenii sau frațe te-or vorbi mereu de bine și când chiar unii din trânși se vor lepăda de tine. Și când ți-or aduce slavă și când ți-or aduce cruce și când chiar unii din trânși să te vândă, să vă duce. Nu iubi numai cu vorba, căci aceasta niciodată nici n-a fost și nici nu fi va iubirea aceea adevărată. Iubirea așa are obârșia sus în patria divină, în aceasta fi statornic. Asta e dragostea creștină. Tot ce faci tu prin credință, azi, pentru eternitate, fapte în aur, pietre scumpe, toate ar fi la tale, toate. Și cu cât mai greu îți vine a fi statornic în iubire, cu atât mai mare fiva veșnica ta răsplătire. Fii statornic, fii statornic. Când e vorba de virtute, fă cu bine să sfârșească lucrurile începute. Și cumva, de vrei tu astăzi pildă de statornicie, să privești întâi la Iisus, minunată pildă vie.
și în credință, și în nădejde, și în iubire, totdeauna, El a fost mereu statornic și a murit iubind într-una. Trupul în răni, mâini în piroane, fruntea în spini încoronată, este o dovadă clară de iubire adevărată. Glorie lui. Pe aceeași urme sfinte, alți bărbați de atunci plecare și statornici, nouă astăzi alte pilde ne lăsare. Pavel, pildă de credință, Ștefan, pildă de răbdare, iar Ioan, ca nimeni altul, pildă în dragostea lui mare. Cele trei virtuți creștine stau din vremi îndepărtate și în statornici dau într-una roade binecuvântate. Și sub nori de ploi divine, și sub tarșița de soare, au adus întotdeauna noi puteri și înviorare. De-am putea să ne dăm seama ce însemnează chip statornic și credință și nădejde și iubire de datornic, nu am mai plecat acasă și nici n-am plecat afară până când aceste trei chip în inimă șorloiară. Când spre slăvile se nine, cei statornici șorlă zborul, sus prin nori să-L întâlnească pe Iisus Mântuitorul. Ce veți face? Toți aceia ce ați dat înapoi într-una, o, fecioare neînțelepte, care vă va fi cununa? Încă-i har în lumea mare, dar curând El Domnul vine. Amin, amin. Cât se zice încă astăzi, nu-i târziu nici pentru tine. Fii fecioară înțeleaptă și statornic totdeauna. Fii cu candela aprinsă, strânge unde lemn într-una. O statornicie în bine e granitică sudură, care îți leagă prin credință și nădejde o statură. Și aceasta îmbrăcată în iubire adevărată va rămâne lângă Domnul pururi veșnicia toată.